M-am gândit la o întrebare. Ce procent aveți pentru diseară, pentru mâine? Că n-ai și tu treaba azi. La numărătoarea voturilor. Ce credeți că va fi? Care va fi rezultatul? Da. Să rămână, doamnă. Să rămână. O zi bună să aveți. La revedere. La revedere. Bună. Ce faceți, domnul? Uite, ce vezi și tu? Dar să nu vedeți la asta până la... Păi merg acasă, să vedem masa. Unde-i soția mea? Păi, mă, Mărie, mă lași cu tot aici? Masa ce de face? Nu. Pentru că ai fost agresiv. Și o braznică. Nu după telefon, nu. Mă caut la control. Da, că imaginea mea și timpul liber e al meu, dragă. Da? Totul are o limită. Când stai pe un om, stai cât te lasă sau cât are... Ai stat mai mult decât l-am lăsat eu. Deci fără să-ți dai seama. Nu, ți l-am luat. Public. Mă caut lor. I-a făcut o plângere la poliție. De scenări, în general, sunteți pricepuți. La revedere. O zi bună. Mă caut. La revedere, vă mulțumim mult. Și arăt eu că am... La revedere! Era de agresivă țiganca asta împuțită. Nu, da. Nu știu, Maria, dar trebuia să-i se întâmple odată. Să fie. Uite. Așa e tu, ea. Așa e ăla. Bună ziua! Mulțumesc mult!